Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face papanași. Pentru aluat ne trebuie 500 de grame de brânză dulce de vacă, bine scursă de zer, 200 de grame de făină și încă 50 de grame pentru blatul de lucru, 2 ouă, 3 plicuri cu zahăr vanilat, coajă rasă de la o lămâie, un vârf de linguriță de sare, o linguriță cu praf de copt. Pentru servit avem nevoie de smântână fermentată și dulceață, iar pentru prăjit 500 de ml de ulei. Peste făină punem o linguriță cu praf de copt și amestecăm. Într-un castron mai încăpător adăugăm ouăle. Le batem puțin. Apoi punem sarea, zahărul vanilat și coaja de lămâie. Le amestecăm bine. Apoi adăugăm brânza. Amestecăm. Brânza trebuie să fie bine scursă de zer. Acum adăugăm făina treptat și amestecăm. Punem aluatul pe blatul de lucru. Și incorporăm ingredientele cu mâna. Nu frământăm, amestecăm doar cât să se incorporeze bine și făina și toate ingredientele. Este un aluat foarte lipicios, dar nu o să mai punem făină. Dacă punem prea multă făină, papanașii nu vor mai ieși chiar atât de pufoși. Punem înapoi aluatul în bol și îl lăsăm cam 10 minute. Acum ne ocupăm de formarea papanașilor. Presărăm făină pe o tavă. Punem și puțină pe aluat. Și vom rupe câte o bucățică de aluat. Vom face o bilă. Apoi vom aplatiza puțin. Și vom face o gaură în mijloc. Ne ajutăm de făină. Îi vom da o formă rotundă.
Apoi vom face o altă bilă, dar mică, pentru fiecare bucată de papanaș. Vom continua așa până ce vom forma toți papanașii. Dacă nu doriți să folosiți tot aluatul, puteți păstra o parte la frigider pentru maxim o zi. Acum îi luăm și ne mutăm la aragaz ca să-i prăjim. Punem uleiul într-o tigaie încăpătoare și așteptăm să se încingă. Când uleiul s-a încins, punem papanașii și îi prăjim la foc mediu. Îi întoarcem de mai multe ori pe ambele părți, ca să se pătrundă bine, să se coacă bine și în interior. Când s-au rumenit bine pe ambele părți, îi scoatem pe hârtie absorbantă pentru a elimina surplusul de ulei. Haideți să vedem cum arată și la interior. Pentru a fi serviți, îi decorăm cu smântână și cu dulceață. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!